De dincolo de moarte și înviere, de clipa în care am fost și eu săpat în palmele-ți făcute mângâiere, vine o imagine ce-mi dă putere și în-ea te văd, Iisus, cum te-ai rugat. Se întrevedea doar ceasul jertfei sfinte a sacrificiului mântuitor, când tu, în rugăciunea ta fierbinte, cereai ceva cerescului Părinte, să fie pentru a tăi ocrotitor. Încredințai în mâna sa de Tată nu doar pe acei câțiva din șurul tău, ci peste vrem privind mulțimea toată a celor ce auzind vor crede odată, rugându-te, păzește de cel rău. Tu mijloceai atunci și pentru mine, ca pentru toți acei care crezând se vor apropia de cer, de tine. Și, Doamne, eu mă simt atât de bine sub scutul rugăciunii tale stând, cât pașii mei te vor urma pe cale și crezul în tine ancorat, pot să vină viscore în rafală, căci eu, în sfera rugăciunii tale, de mâna Tatălui sunt apărat. Îți mulțumesc, Iisuse, pentru speranță, dragoste, porunci, pentru jertfa ta cea mai presus e ca toate jertfele ce au fost aduse și pentru rugăciunea ta de atunci.